Bună ziua! Faceți nu? Eu am venit pe aici prin parc. Aștept pe ăsta pe gândit. Nu știu câte ceas acum. Da, n-am. Ne jucăm. Da, până îmi fac eu cu logic. Stați un pic. Serios, mi-a căzut telefon. Stau în parc până o să vină ăla Gabi și la apă. Mi se pare că nu pot. Dar asta e ori că aș întoarce camera ca să vedeți și voi apă. Dacă mă întorc eu așa, o vedeți, nu? Da, să dau eu capul mai aici. O vedeți. Și uite, aseară aici am fost. De v-am arătat de nu putea să vedeți. Uite, uitați, e apă. Râi, toate porcării în ea. Și ce drag să fac? Nu mai am ce să fac, serios. Deci nu mai am ce să fac. Tot ce aș face, stau și mănânc semințe în parc. Ia uite numai, dar ce uite. Mai stai așa. Nu știu ce are, nu stă. Na, stai. Așa.